în seara aceasta lor și propusele lor. Și le-a dat Duhul Sfânt, mesagerii lui Dumnezeu și binecuvântața Tatălui. Toți suntem binecuvântați de Dumnezeu. Noi suntem rodul suferinței lui Hristos. Aceea ce ne iubi, aceea ce ne-a dat viața pentru noi, aceea ce ne-a răscumpărat în sângele lui ce sunt. Așa cum suntem noi disprețuiți, cum a fost Domnul Iisus în Isaia 53, au fost disprețuiți, părăsiți, nebăgați în seamă de oameni. Dar noi, acum, suntem băgați în seamă de Dumnezeu. Dumnezeu ne iubește, Dumnezeu nu ne vrea moarte, ne vrea viața. Noi să ne întoarcem mai din toată inima și merită în seara aceasta să lăudăm numele Domnului nostru Iisus Hristos. El e calea adevărului și viața și despărțite nu putem face nimica. Datorită Lui, că mai suntem în viață, suntem în picioare și toate măturoarele noastre sunt sănătoase, să-i mulțumim lui Dumnezeu acestei plinie milă, plinie durare, plinie bunătate. Numai să stăm în prezența lui Dumnezeu, să ne deschidem inima și să ne rugăm pentru frații care trec aici, să zicem Tată, adică aua, Tată, dă-le ușe de cuvânt, fraților, deci mie o inimă bună să ascult cuvântul Tău, Tăcător de viață. Noi avem nevoie în ziua de azi, avem nevoie de cuvântul lui Dumnezeu. E minunat să-L auzi pe Domnul. E minunat să-i dai slavă Domnului. El e Domnul Domnilor și Împăratul Împăraților. Nimeni nu poate lăuda pe Tatăl, pe Iisus. Nu m-a tras de Tatăl. El ne-a adus aici în corpul de închinare ca să-i mulțumim Fiului Său, aceea ce și-o dat viața, aceea ce i-a cumpărat în sângele Lui, aceea ce-o fost bătut, chinuit. Vă jocurim pentru tine, pentru mine, aceste păcatele noastre multe, acele spălate în sângele și ne-au curățat, suntem noi pentru Hristos. Dacă trăim, trăim pentru Hristos, dacă murim, murim pentru Hristos. Aleluia! Viața noastră se scurtă pe pământ, așa cum va și dau pe Domnul nostru Iisus Hristos. O să scârte viața Lui pe pământ, e cât un apă, cât o lat de mână. Viața noastră e trecătoare. Dar știi că suferim aici, dar suferim pentru Hristos. Când vom merge dincolo de moartea aceasta ne așteaptă Iisus, că fie scară.